Robust, energizant 100% natural. Râdem, dar mult prea puțin. Dacă râdem mai mult, încercăm să ne oprim, ca să nu părem bufoni sau copii neserioși, ca nu cumva niște deștepți să ne ia de proști. Nu mai vreau să-mi ordonați cum se făcea în timpuri vechi. Vreau să stau mereu cu gura până la urechi. Iar de vreți să dați în noi, n-aveți cum, suntem ca frații. Nu puteți închide gura unei întregi generații. Nu ne pasă ce ne ziceți, ne este sete de umor. Deschideți robinetele pe net sau pe televizor. O să râdem de voi toți, o să râdem și de noi. Pentru lipsă de umor apelați la 02. La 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 la. La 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 la. Bună seara, stimați telespectatori! Suntem la ediția cu numărul... numărul 11 de 02 pe TV. Iuliane, da, te salut! Bine ai revenit! Ce, mersi. Ce ai mai făcut? Tu ne-ai o groază de lucruri. Hai să luăm pe rând. Unde ai fost? Am văzut că ai vizitat. Spre Europa mai mult, așa. Prima, dar spune prima totuși. Prima țară a fost... Austria. Ai, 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 așa. Și a fost frumos? Foarte frumos. Europa e ok? Îți dai seama. Că am înțeles, am o să spune, pe la, am văzut unii televiziuni care zic că Europa, fugiți. Uite, n-am observat. Poate în locurile unde am fost, da, eu nu era așa. Păi asta, asta. Sunt unele frumoase, dar unele mai puțin. Poate. Și am înțeles, tot în Europa, prin România. Da, da. Îți place călătoria? Ador. Eu am mai spus, apropo, pe stories, pe Instagramul nostru, 02 oficial, unde vă invit să dați un follow. Am spus că nu-mi place să călătoresc de aici, băiatul. Foarte tare. Îi place să cutreieri lumea în lung și în lat. Păi nu poți fi și toată lumea la fel. Da, cuiva-i place, cuiva... Diversitate, iar și Europa, ce spune? Ca și... Diversitate, oameni. Cristina, bună ziua. Bună ziua. Ce ai mai făcut cu sportul? Băi, eu ți-am spus, eu mă țin de regula 4S. Dacă vrei să ai succes... Eu mă țin că le știu, ea spune regula 4S. Dacă vrei să ai succes, ține minte 4S. Soare, sport, somn, 02. Nu, ca să înțelegi, a patrulea S era sex. Da. Dar eu n-am înțeles cum ai, scuze-mă, n-am înțeles cum ai locuit tu sex cu 02. Asta la mine sună un pic ciudată, dar bine. Bun, cunoștință de cauză. Așa, săptămâna asta am înțeles că pe 1 iunie, ați auzit? 1 iunie vin mai mulți oficiali europeni. Se fac acum exerciții, se fac pregătiri, se repară drumurile. Apropo de anul ăla. Da. Băi, așteptăm întâlnirile astea oficiale. În secunda asta drumul vine exact, uite așa. La cotitura spre Mimi, acolo deja gata. Adică și mă gândeam măcar un pic să fie, știi, măcar să nu se vadă, de acolo imediat. Băi, sunt oameni care, cărcotaj dintre ăștia, care sunt afectați de propagandă, când dau seama, că spun că, da și băi, e ca numai cu asta și ne ocupăm, vin aici, și ce să facă, băi, noi la asta străim mai bine. Uf, dar sau că de asta cu Maia sau nu umblă prin toată lumea, stai acasă, îți protejezi. Băi, oameni buni, sunt niște funcții, sunt niște lucruri care se întâmplă, cu asta se ocupă un președinte, el reprezintă fața noastră, el trebuie să ducă să vorbească cu oficiali din alte state. Alți oficiali că vin la noi, e o mare bucurie, pentru că în sfârșit suntem recunoscuți că mai vine cineva și la noi în țară. Dar până una alta, haideți să vedem ce putem urmări astăzi la 02 pe TV! Mergi pe 21 în piață. Bună ziua, filmiez. Pământul e plat. Probabil ați auzit deja despre îndemnul Maiei Sandu de a ieși pe 21 mai în piață la adunarea națională. Adică la este al ușor, când am ieșit, abia să 500 lei am făcut. M-am dus pe o zi, dar 500 lei am făcut. Dar ăștia, am înțeles, nu dau nică. Lucrez degeaba, zici. Dar nu lucrez. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Nu e adevărat că pământul a apărut de la Big Bang? Iată, alt prostii care e băgat. Eu nu vreau să mă cer cu nimeni. Eu nu vreau să mă sfătesc cu nimeni. Dar asta e prostii băgat în cap de oameni de știință. Înțelegi? Dar dacă mă tale, mai gândesc să nu crezi. Îmi iubesc țara. Aici vreau eu să rămân. O cunosc prea bine ca să mă despart de ea. Vreau să o ajut să crească împreună cu ea.
Iar atunci când țara mea e tăvălită pe jos, eu fac tot ce pot ca să o ridic. Hai băieți să dăm bacul, să luăm măcar un cinci, și apoi să-l dăm dracu, că oricum fugim de aici. Fugim peste hotare, în lume să mă pierd, dar aș vrea să dau bacul, dar parcă nu prea cred. Băi, oameni buni, săptămâna asta avem o adunare națională. Am fost invitați cu toții, din câte ați putut observa, apelul doamnei Maia Sandu, să ne vedem în piața Marea Adunării Naționale, să ne spunem părerea noastră despre drumul european și dacă mai suntem de aceeași părere. Lucru care mie mi se pare un pic absurd, în sensul că eu credeam că am făcut treaba când am votat, adică eu am vrut un drum european din start. Și acum când înțeleg că se creează niște destabilizări și ar trebui să ieșim, din păcate sau din fericire, să mai spunem o dată că da, într-adevăr, ceea ce am votat a fost ceea ce am vrut. Și da, bineînțeles că o să ies la Marea Adunare Națională, nu știu dacă îi spune Marea Adunare Națională, cred că e Adunarea Națională numai, să-mi spun părerea despre tot ce se întâmplă. Și am mai spus că în timp și domnul Șor organiza manifestații în piață, eu eram supărat că nu pot ieși și eu să-mi spun și eu punctul meu de vedere. Bineînțeles că am făcut și un sketch referitor la asta, pentru că nu se putea fără de noi. Iarăși, bratul cu celălalt personaj, pentru că tot timpul sunt în contrapunct, vorbește dacă discută despre dacă merită să duci la un protest care nu-i plătit de data asta și nu e un protest, e o adunare. Deci da, o discuție veșnică între personajul Bratu, compus din noi și creat de la zero, și prietenul lui, care o să iasă pe 21 mai, la fel ca mine, la fel ca voi, sper eu, în piața Marea Adunării Naționale. Haideți să vedem! Hai! Ce, brat? Mergi pe 21 în piață? Ei, nu cred că am auzit, dar am înțeles că acolo nu se plătește. Adică? Adică la este al ușor, când am ieșit, abia să 500 lei am făcut. M-am dus pe o zi, dar 500 lei am făcut. Dar ăștia, am înțeles, nu dau nică. Să lucrez degeaba, să zici. Dar nu lucrez. Cum mai nu lucrez și cu tine? Crede-mă pe mine că eu am experiență de asta. Cum nu lucrez? Stai în piață acolo și asta e muncă degeaba. Este timpul meu până l-am pierdut. Este timpul, costă bani. Dar pentru ce s-a organizat? Vrem să spunem că vrem un drum european. Dar tu îmi pare că ești de altă părere. De ce adică de altă părere? Dar păi ai fost la protestele cele organizate. Ei, băi, Iulian, nu încurca una cu alta. Pe acolo am ieșit să fac niște bani, și vorbești tu. Îți dădeam 500 lei, dar tot nu-s bani de aruncat. Nu încurca treburile. Și până la urmă, care e poziția ta? Clar că e Europa, cum? Vezi, vrem, cum spui tu, un drum european. Știi ce frumos, eu lucrez la Europa de atâți ani. Te-ai fost vreodată în Europa? Am fost. Și eu înțeleg, tu ești cu Europa, dar tot tu ai mers la protestele cele organizate și umblai cu pancardele cele cu Gay Europa și toate alea. Băi, Iulic, da, e drept. Drept, acolo o leac s-a exagerat, o leac cu placatele astea. Eu am o fotografie cu ăsta Gay Europa, dar o prostie și cineva lua în serios treaba asta. Era mai vreo două smeiuri care mai țipau, dar nu, clar că drumul european, băi, trebuie să trăim ca acolo. Nu înțeleg. Și nu înțelegi, băi, Iulia. Clar că eu vreau să merg pe o mașină european. Clar că vreau să merg pe drumuri europene. Tu ai văzut și drumuri au așa. Clar că vreau să fie amenajat frumos, european. Clar că vreau să am un salariu european. Dar am bani, tot trebuie făcut. Da. Dar tu te duci? Clar că mă duc. Da. Și așa, fără bani? Clar că fără bani. Mă duc să-mi spun poziția mea, nu mă duc să fac bani acolo. Și sper să fie mult mai multă lume decât a fost la protestele și la tele. Nu, clar, trebuie să fie mai mult, ca să fie și efectul mai mare, înțelegi? Dar minusul la asta că nu se plătește. De ce să se plătească? Tu o faci ca să pui poziția și o faci pentru tine și pentru copiii tăi. Care copii? N-ai spus tu că vrei să faci copii? Ah, cândva în viitor, clar că vreau copii. Păi și tu vrei copiii tăi să trăiască ca tine, să ducă pentru 500 de lei la proteste? Nu, bă, Iulian, dacă străiască copiii mei într-o țară în care tot așa le dă 500 lei, cum zici tu, apsocat că eu ca tată n-am făcut nici pentru țara asta, nici pentru copilul meu. Nu, astea sunt întrebări logice pe care le dai. Clar că vrei o țară civilizată și că cum trăiesc așa în afară, nu-i departe, să te uiți în parte. Păi tocmai de asta trebuie să mergem cât mai mulți în piață și sper să fie la fel de mult cum a fost la votare. Da, lasă-i să iasă, lasă-i să iasă tăți cât mai mulți, corect, ai dreptate. Dar eu mă gândesc că eu nu ies că... Plus minus 1, nu știi cum, a să fac eu mare diferență acolo.
Nu e adevărat, fiecare contează. Dacă toată lumea spune așa, plus minus 1, unde să ajungem? Uite, aici e drept. Știți ce e drept? Când am ieșit și eu, când m-au chemat la este la este al ușor, pe Telegram, când i-au scris, am tot așa, zic, băi, mă duc aici 500 de lei, plus, minus 1, n-am să mai fac eu acolo mare ajutar, sau cum se numește asta. Și când colo e ca așa al de mine, sute. Și când s-o adunau tot urmă de asta, drept, ai dreptate, aici ai dreptate. Adevărat. Hai, gândești și o să-mi spui dacă vii. Bun, hai, mă-i gândim, mă-i gândim. Dar cred că o-i vine. Și iar încă o chestie, am vorbit și pe Instagram despre asta, am văzut o poză, așa, o poză metaforică, ca și cum Moldova stă singurică, dintr-o parte o trage Rusia și dintr-o parte o trage America. Pe lanț. Pe lanțuri. Și ies rămânica Moldova. Băi, și eu chiar nu înțeleg asta, pentru că iarăși o simt că asta e o propagandă de asta băgată. Băi, sunt câteva lucruri pe care ne faci să spunem că Rusia o leacă ne trage spre ei și o leacă își bat joc de noi. Sunt câteva lucruri. Că ne-a scumpit o leacă gazul, că avem ruși care vorbesc în limba asta. Băi, eu nu înțeleg. Când spui că America îți trage spre ea, eu nu înțeleg. Dar care sunt lucrurile și alea? Factual, să-mi spui, să vorbesc cu un om de genul ăsta, să-mi spună, băi, ce-o făcut? Și America ne trage spre ei? Eu tare aș vrea să mă simt atras, tras de americani, dar eu nu mă simt nici de cum. Păi, oameni buni, uitați-vă pur și simplu la lucruri, jumate din drumurile Moldovei făcute și-i pus panouri cu americani. N-a văzut nici un panou de ruși. Băi, americanii ne vor rău, băi, v-au făcut drumuri. Dar ca ei să vină, și să ai pe unde să meargă. În altă ordine de idei, mergem cu primul personaj, care este unul nou la 02 PTV. Spun din prima, din start, din capul locului, că acest personaj a fost solicitat de producătorul acestei emisiuni, Radu Sarvei. Eu am încercat să-l mai dezbat din drum. Dar, a fost de neclintit. Da, știți cum, când producătorul îți spune, tu execuți. Și da, am luat un personaj nou. Îi spune Nicu Calmuș, personajului de astăzi. E distractiv, eu nu înțeleg asta cu... Acum, o să înțeleg un pic, nici nu înțeleg, să duc oamenii și fac dedicații acasă, de ziua de naștere. Muzicale. Da, dedicații muzicale. Du-i și te felicite. Da, mi-a părut tot timpul ciudat, dar, dragă Nicu, dacă te uiți la această emisiune cumva, vreau să te invit la ziua lui Radu Sarvei, cum o să-și facă el ziua de naștere. Vrem să te invităm să vii să-i cânti un cântec, pentru că el... de mult e cu ochii pe tine. Personajul el e vesel așa în sine, el e așa... Pozitiv. Da, pozitiv. Cum e Radu? Un om... un om fericit. Nicu Calmuș, un om fericit. Da, mi-a plăcut. Sau, na, Radu sigur i-a plăcut. Mi-a plăcut și personajul care a ieșit. Hai să vedem personajul nou la 02 PTV. Hai! Ladies and gentlemen, dragi mei, bună seara! Uite că și ultima noastră lucrare pe astăzi încheie. Unde credeți în satul românești, trăi unul strășeni? E mai aproape de Orhiei, că de strășeni cătări. Doamna Puică Ecaterina Cunesara, 65 de ani, rămică, doamne, pare. Că credeți? Din partea scumpului și dragului și iubitului, generaș din partea lui Grișoță și din partea fiicei. Și vă plăcheți! Eu am trebuit să mi-ați faci tazul, mi-ați are 25 de ani. Da. Hai, să rămâi așa. Asta e de la generaș, de la generaș, cel mai tare de la generaș, dar într-adevăr, din partea toți copiii, toți nepoții, dar Grișuliță, el și el iubește foarte, foarte mult. Mulțumesc foarte mult. Încă o dată una mulțumesc din partea lui Gregorie, din partea cel mai... Momentul, da? Un cotul cu șef. Stai, aici. Bă, Leliu, bună seara! Hai, ieși și vorbesc cu bani, stângi lumina. Bună ziua, filmiți! Bună ziua, dragi oameni buni, suntem astăzi la doamna Cristinuța, care împlinește vârsta frumoasă de 35 de ani, jur, am venit să o felicitări din partea soțului, care a vrut tare foarte mult, a vrut să vină cu calma și să-i facă o felicitare frumoasă pentru doamna Cristina cu peste 35 de ani. Hai să bate la ușă să vedem dacă este casă și dacă este pregătită în sărbătoare. Sperăm să mă deranjăm când ziua aceasta frumoasă, oamenii au mult bucurușă. Da. Bună ziua! Bună ziua! Doamna Cristinuța! Da. Doamna Cristinuța, am auzit că astăzi, în această zi frumoasă, însorită și frumoasă afară, am auzit că a împlinit vârsta frumoasă de 18 anișori.
35. 35 de ani în jur, dar arătați ca o floare și ca o princesă. La vârsta aceasta frumoasă arătați ca la 18 ani. Poate să intrăm la dumneavoastră, să venim cu o felicitare. Nu, de fapt eu s-o ocupat un pic. Hai, lasă să intrăm un pic, măcar așa, să ne așezăm pe un pătuț, să cântăm un cântec frumos din partea noastră și din partea soțului care a venit cu o felicitare la dumneavoastră. Închid dumneavoastră ușa. Haideți, mergem acum să găsim un loc unde să ne așezăm. Acolo aveți o cameră, mă, din în fața aceea și mergem chiar încolo să ne așezăm. Opa! Avem aici și pe soțul dumneavoastră, domnul aici de față. Bună ziua, bună ziua și haideți să ne așezăm. Haideți, veniți aici lângă mine. Luați dumneavoastră din partea soțului un cadou frumos, un buchet de flori. Și aici avem și un cadouaș pe care să-l deschizi mai încolo. Ne bucurăm foarte mult, doamna Cristina, că suntem astăzi alături dumneavoastră și putem să vă facem o zi frumoasă și veselă, așa cum scuvine ca într-o zi frumoasă. Ca aceasta, vârsta dumneavoastră, spune eu astăzi 35 de ani, dar mi se pare că arătați la 18. Haideți vă cânt un cântec de suflet din partea soțului. Și e mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Aplauze aici pentru dumneavoastră, vă rog frumos să ne auzăm aplauzele. Frumos! Vă mulțumim, doamna Cristina, că suntem astăzi alături de dumneavoastră în această zi frumoasă și ne bucurăm foarte mult că suntem aici. Și dumneavoastră, domnul soțul, dacă sunteți tot alături, vă rog frumos dumneavoastră un cuvânt de felicitare. Domnul Vitalie, vă rugăm frumos. Eu nu-s Vitalie. El nu-i Vitalie. Cum e Vitalie? Acum facem o șmecherie, o boroboață, să mă tem că am greșit eu ceva, dar acum mă uit imediat pe internet să văd că parcă eu așa știam că este domnul Vitalie, este soțul dumneavoastră. Dar că mă uit imediat. Cum nu, aici ai scris, ne facem și de râs pe Facebook acum, că suntem live. Suntem live pe Facebook? Da, pentru că ai venit cu o felicitare frumoasă pentru doamna Cristina, așa că nu mă uit de sigur că... Cum, aici scrie Vitalie, scrie. Eu nu-s Vitalie. El nu-i Vitalie. Dar cum așa, dar Vitalie cine? Vitalie e soțul meu, dar el e în Germania la lucru. Eu-s Jenia. Opa, na, am înțeles această frumoasă întâmplare care se întâmplă astăzi aici. Înțeleg că dumneavoastră, domnul, nu sunteți soțul și domnul soț Vitalie nu este azi aici, este aici Jenia. Și ne bucurăm foarte mult, e ca și cum este domnul amantul, doamna Cristina, care îi îmblă la santehnic și îi verific contoarele atunci când domnul soț nu este acasă. Și cu această ocazie să cântăm pentru o dedicație muzicală din partea domnului Vitalie, că dacă toți suntem aici, să fim sănătoși și multe, multe sănătate. Să începem! Te-am iubit, măi Cristino, te-am iubit că ești frumoasă, dar tu m-ai înșelat, lasă că vin eu acasă. Aplauze pentru dumneavoastră, vă rugăm frumos, aplauze. Așa, o dedicație frumoasă din partea soțului Vitalie pentru doamna Cristina, care astăzi este alături aici de Jeniel și ne bucurăm și pentru Jeniel și pentru domnul Jeniel, dacă toți suntem aici, să cântăm și un cântec și pentru dumnealui cu multă dragoste și cu multă stimă și respect. Nu știu cine e Jeniel, dar atunci când vin acasă am să stai un degețel cu cuțitul de pe masă. Aplauze pentru dumneavoastră, aplauze toată lumea! Foarte, foarte frumos și vă mulțumim foarte mult că ne-ați ascultat, felicitarea! Da, Vitalie ne vede mult pe live? Nu știu cum să întrebăm pe domnul cameraman, ce spuneți să ne vede acolo domnul Vitalie dacă este pe Facebook live? Da, ne vede! Și ce spune domnul Vitalie acolo, în comentarii? Scrie, oi b***, ăsta-i frate meu. Opa, na, am înțeles, aceasta este o, ca și cum, așa, foarte frumos, dar și eu sunt parcă emoționat, olea, că este domnul Jeniel, e fratele domnului Vitalie, înțeleg că rămâne în familie și asta ne bucură foarte mult, că până la urmă e foarte bine ca toate acestea să rămână în familie și felicitări pentru toate cele. Vă mulțumim frumos că ați avut o zi frumoasă și să aveți o zi frumoasă în continuare. Vitalie, asta nu știi aici, crezi tu. Vitalie, eu am venit numai să fac aici, să o ajut, curat. Să spart o țavă acolo și el de atât ai toți îmbrăcat. Dați-mi voi, asta e ca și cum în videourile cele pe care le vedem noi pe internet, când se blochează, e mașină când spălat și vine domnul să o ajute. Ne bucurăm foarte mult că am fost astăzi alături de voi și domnul Vitalie, această felicitare a fost pentru dumneavoastră. Aplauzele noastre pentru această minunată felicitare. Doamna Cristina, la mulți ani și o zi frumoasă să aveți. Noi astăzi de dimineață suntem pe drumul și pe filmări. Băi, ne-am dat seama că muncim destul de mult și asta ne bucură și ne bucură că reușim să scoatem... Păi, dar și rezultatele. Asta sunt, da.
Băi, ce produs, ce produs, mă uit cu atâta bucurie la Zero Capital TV. Da, uite și arăți altfel, ești frumușel, tinerel, păi da, dar uite că m-am și ras, pentru că am avut tot o filmare care a necesitat o barbă fină, sau o lipsă de barbă fină, da, ți-o dat. Ia uite, uitați-vă ce frumos sunt. Mi-a spus lumea că eu mă uit în ecran, mă scuzați dacă nu mă uit acum în cameră, că mă uit într-un ecran aici la mine. Uneori, ia uite, bă, mi-a spus lumea pe Instagram că am mai întinerit cu vreo câțiva anișori. Ce aici mă bucur. Înainte, eu țin minte, mă ducem la chioscul de țigări și pot spune acum, mă scuzați, cred că s-o prescris. Mă ducem și luam lui maică-mea țigări, eu minor fiind. Și când nu-mi dădea țigări și eu eram așa de supărat și revoltat și odată pe la vreo 20 de ani. Ce-o sfumează mama? Mama n-are ce fuma! Și pe urmă m-am dus de acum când aveam vreo 20 de ani, că tot arătam a 15, și nu ne-au dat țigări și atunci prima dată când m-am bucurat. Zic, da, băi, da, e bine, ne păstrăm. Aici m-aș bucura eu la vârsta asta, să nu-mi dă. Nu mai ai șansă, scuze. Lui Cristina de la vreo 12 ani, luați, doamnă! Nu e adevărat, nu e adevărat. Dar nu fumezi, ia țigări. Bun, mergem cu următorul personaj. Unul care a stârnit niște controverse sau niște discuții pe Facebook. Dacă mai țineți minte, preotul ăla care interzicea oamenilor vaccinați. Da. Ați minte? Da. Și am avut mai multe mesaje care au spus, Cătălin, nu-i bine să te legi de fețele bisericești sau de biserică sau de religii, oameni buni, nu încercăm și nici nu avem cum și nici nu putem să jignim credința cuiva. Când facem un sketch despre cineva, e pentru că ori ne s-a părut amuzant acel cineva, indiferent de ce e el, că e președinte de țară, că e preot, că e preot budist, că nu mai știu și, dacă ne s-a părut amuzant, îl facem, fără a vrea să jăcnim credințele sau, da, cuiva. Și acest preot care a spus că el nu înmormântează oamenii dacă sunt vaccinați, ceea ce nouă ne s-a părut o aberație și o prostie, noi l-am luat și ne-am jucat un pic cu el. Săptămâna asta avem niște o lecție de teoria conspirației. Îmi pare că voi v-ați filmat. Da. Ambi? Da. Da. Păi, ia uite, tătă echipă. La Academie când am filmat. Noi în trei putem să distrugem univers. Piața, media. Noi trei. Noi trei crai de la... Și o crăiasă, evident. Doi crăiță. Hai să vedem sketch. De ce ați ales să nu mormântați oamenii vaccinați? Eu nici prin care nu biserică, care nu vin la biserică, n-ați mormântat. Eu, de turma mea, care i-a dat Dumnezeu aici, eu nu să spun. Lumea să vorbească de rău, de bine, nu vreau laudă la nimeni. Este Dumnezeu cel Iisus să mă ajute. Sunteți creștini ortodoxi? Da. Nu sunt. Și trebuie să-mi spuneți, trebuie să fac, eu vă spun, și trebuie să faci matalea mea? Nu, eu vă întreb pe dumneavoastră. Eu vă lămâniți pe telefon. Sunt canoane care nu trebuie să ne călcăm. Gata, nu vreau să ne călcăm. L-am pe Dumnezeu, Tatăl, Fiul, Duhul Sfânt, nu mă tine nimic. Dacă ești Duhul Sfânt... Dar și oamenii sunt liberi să se vaccineze sau nu? De ce dumneavoastră trebuie? Dar nu mă întreb, n-am eu cu vaccinat, nici o legătură, e ca așa. Păi, atunci de ce nu ați înmormântat? Dacă n-a venit la biserică sau că... Nici la biserică nu a fost, nici la biserică, și sfat nu a fost loc. Nici n-am legătură cu ești vaccinat. Nu ești cu fratele, dar și spun, locul și fratele, acolo sunt tot mea. Nu am legătură cu oameni vaccinat. Fiți sănătoși, bună ziua și la nu am murit. Dar pământul nu e sferic. Nu, dar Matale, gata. Nu, Matale, n-are sens să vorbești. Matale, și-o ții pe a ta, până aici să... Eu îți spun, Matale, ce ești, că dacă vreți voi să vă faceți lecția, faceți voi lecția. Nu mă mai întrebați nimic. Nu vă supărați, doar vă întreb. Dar Matale, asta e că, Matale, nu vrei să mă înțelegi. Matale, vrei să-ți spurești, să vedești cum ești, să-ți pui cap în cap și poară în poară. Eu așa, eu nu vreau să lucrez. Lasă-l în pace. Nu vă supărați, noi vă ascultăm. Mișco, ce vă spun eu? Pământul e plat. Pământul e plat de când e el. Asta de-am pe urmă, când a apărut, de-am când Iuda când a zis că pământul e rotund. Asta numai el a zis. Unde a spus asta? Iaca, tu vezi, tu l-ai pe Iuda în tine. Cum, unde spune asta? El asta spune în capitolul despre pământul plat. Acolo e foarte bine scris. Iaca, Matale, mai gine, nu te-ai gândit forma. Matale, mai gine, scrieți. Iaca, încearcă să scrieți și pământul zice, tătă și mult mai gine. E sunt mai gine. E sunt. Dar stai, treaba, Matale. Nu e adevărat că pământul a apărut de la Big Bang? Iaca, Alt prostii care e băgat. Eu nu vreau să mă cer cu nimeni. Eu nu vreau să mă sfătesc cu nimeni. Dar asta e prostii băgat în cap de oameni de știință. Înțelegi? Dar dacă Matale, mai gine, nu crezi. Știința, crezi în știință. Ori crezi în Dumnezeu. Dacă crezi în știință, crezi în știință. Crezi în Dumnezeu, crezi în Dumnezeu. Eu cred și în Dumnezeu și în știință. Nu e posibil să crezi și în una și alta? Nu. Dumnezeu e Dumnezeu, știința e știință. Deci nu-l putem curca. Dumnezeu e dat de la Duhul Sfânt și de la Maria Fecioară și la... Eu un Dumnezeu crezi, eu nu mă tem de nimic. De nimic nu mă tem, dacă Dumnezeu. Dar știința asta e Iuda.
Asta e Iuda, asta e Bill Gates, asta e vaccin, asta e coronavirus, asta e chip în mână care îți bagă și satelitul te urmărește pe ăștia. Eu în asta nu cred. Eu cu Dumnezeu și cu Sfântul Tatăl și nu mă din nimic. Nu vă spărați, dar toate imaginele astea din spațiu care arată că pământul e rotund, de unde sunt ele? De la Iuda. De la Iuda. Vezi? Așa e numai să mă băciucrești pe mine. E că vezi, ăla-i pe dracu în tine. Și ăla-i, și pe... Asta-i treaba ta, Natalia. Dacă, Natalia, vrei să crezi așa, eu nu mai fac nicio lecție și mă duc acasă și faceți vă voi singur lecțiile voastre. Gata, eu nu mai vreau. Dar sunt atâtea dovezi că pământul e rotund. Nu, bun, dacă este dovezi, este dovezi, Natalia, gata, și eu. Bun, hai să o luăm pe a voastră. O luăm pe a voastră. Pământul zici, Natalia, că e rotund. Da? Înseamnă că el se învârtește, cum am zis noi, că pământul se învârtește. Da. Bun. Dacă pământul se învârtește, spune că și noi, oamenii, înseamnă că dacă noi suntem pe pământ, noi tot ne învârtim la pământ, corect? Da. Bun, am înțeles. Dacă noi ne învârtim cu dânsul, înseamnă că e ca și cum e posibil că noi amuzi suntem picioarele în sus, în fel, da? Da. Iaca, vedeți prostii, vedeți că sunteți proști. Dacă nu-l aveți pe Dumnezeu aici, în gărgăuni, cum puteți voi amuzi? Iaca, uitați-vă la mine, voi uitați-vă la mine, în voi, eu amuzi, stau picioarele în sus sau stau picioarele pe pământ? Mai vedeți picioarele pe pământ? Bun, dacă am privit din spațiu, s-ar putea să fim cu picioarele în sus. Nu, e care este acum, Matale, ori la lumea. Bun, hai zice, că stăm cu picioarele în sus dacă ne uităm din spațiu. Bun, hai zice, e că noi ne imaginăm că suntem în spațiu. Ne uităm la noi. Deși eu amu, nu cad jos. Pentru că există forța de gravitație a Pământului. Nu, e care este, Matale, nu mai să contrez. Matale, orice argument să aduc, Matale, important este să contrez cu mine. Eu n-am nicio treabă. Matale, fă-ți treaba ta, eu nu sunt cu ură. Eu nu vreau, nici într-un caz, nu împart ură. Treaba voastră. Bun, iată, spre spune cu pământ pe plat, cum spuneți dumneavoastră. Dă-te acolo la cap tu pământul acolo unde el se termină. Ce se află acolo? Nu e ca să eu asta nu pot spune. Eu asta nu pot spune, eu asta nu pot știu, eu nu asta nici nu vreau să discu-. Adică eu am părerea mea, dar asta nu-ți permit că acolo aici de la Pentagon, aici de la NASA au pus niște garduri de mari, de beton, de sârmă, de șir, de astea care nu poți trece încolo. Este eu vreau să închidă. Ei nu vreau să ne les, uite. Dar dumneavoastră cum credeți? Dacă luăm aici, Dumnezeu ne-a lăsat liber și să gândim cum vrem noi. Asta dacă mă întrebați numai pe mine, asta e numai părerea mea. Asta, nu, eu nu am spus niciodată și nu spun. Dacă tu vrei să crezi altceva, poate altceva. După părerea mea, dacă te uiți, ajungi la cap pământul și te uiți acolo în jos, peste garcășul, acolo e iadul. Acolo e dracul și acolo scazanii, se unde fac ei focul și unde ardă toți oamenii și răi. Doamne ferește. Ce, ți-ai adus aminte mult Dumnezeu așa? E că vezi că n-ai nevoie Dumnezeu să-ți aduci aminte de însu. Oricine poate să cumpere bilet și să facă o excursie în jurul lumii. Nu, bun, dacă Matale faci în jurul lumii, du-te, hai du-te la gara feroviară, la autogara, du-și ție și du-și pe în jurul lumii și să-mi pui pe urmă că e. Nu, Matale, e treaba ta, Dumnezeu ne-a lăsat pământ oameni liberi. Eu cred în Dumnezeu și Sfântul Duh și nu cred în nimic altceva. Matale, crede și vrei, dar eu cred altceva. Dar nu e vorba să crezi sau nu, adică așa, asta așa este, ca și cum 2 ori 2 e 4. Iaca, dar și, de unde prostia asta cu 2 ori 2 e 4? Nu vă spărați, dar chiar e 4. Ia uite, vezi cum a luat și cum a luat și Iuda de la tine? Vezi, dacă stați alături și că zi, transmit, Iuda asta lucrează, e și transmit. Și gata, nu, eu cu Iuda nu vreau să lucrez. Gata, îmi pare rău, eu vă las, vă știți, vă voi lecția, uitați-vă, schimbați-vă, puneți-vă chinouri, eu mă duc, gata, și nu mai vreau să mai aud, și gata. Băi, fără absolut niciun fel de legătură. Cui place timpul ăsta ploios? Vă place? Mie îmi place ploaia foarte. Îți place? Da, nu neapărat prin ploaie, știi? Când ești undeva acasă sau în mașină, de exemplu. Așa, să citești o cărțulie, mai este. O cafeluță, știi? Nu, un cacao. O ceașcă de cacao. Băi, dar ți-ți place ploaia, dacă știi? Da. Dar care e mai tare, soarele sau ploaia? Îmi place ploaia vara. Anume când e cald, știi, și contrastul ăsta, aerul de asfalt. Da, un mix ăsta, când e soare și plouă așa. Tot e frumos și ăsta, păi, când îți iese și un curcubeu frumos. Da, Băi, eu am... Și tu închizi cartea. Cartea tot timpul deschisă la primele două pagini. Faci o poză și ai închis cartea, duci te culci. Băi, sunt oameni care știu că își pierd motivația de la când plouă, gata, nu mai există nimic. Au depresie. Mai sunt oameni care, cum spui și tu, că în casă, la o cărțulie, deschis. La cămin, la șemineu. La șemineu asta ninge de amul, nu plouă. Păi da, poate și plouă. Stați, băi, că vreau să spun la șemineu cu cacao. Ninge a părut foarte amuzant această imagine cu cacao. Îmi place ploaia și eu mi-am dat seama acum de curând că îmi place ploaia, inclusiv să merg prin ploaie.
Adică nu, deloc nu mă demoralizează. Când văd că e o zi ploioasă, băi, chiar sunt fresh, adică mă trezesc și sunt fericit. Pentru că tu ai mers nu de mult prin ploaie și ca să știți că eu l-am văzut plimbându-se prin ploaie, pentru că urmăresc 02 pe TV, așa că abonați-vă la Instagram-ul lui Cătălin. Am rămas fără cuvinte. Hai să Tu ai spus-o, știi? Hai să intrăm într-o pauză publicitară, vă rog frumos. Mulțumesc, Sfina. Băi, dar voi vă înțelegeți, îmi pare, când vii tu, nu vine Jenea. Când pe Ion, pe Lulca, îl chem de-am de vreo 3 săptămâni. Și tot așa, taman, în ziua asta am... Și duci cu Jenea. Și apropo, Lulca cu Eugen acum. Da, băi, parcă ne fac în ciudă. Mergem la pe înțelesul meu. Pe înțelesul meu de săptămâna asta este despre, este un fel de, un soi de invitație, iarăși publică, la adunarea de pe 21 mai. Pentru că și iarăși o să repet, dar o să repet de ori câte ori este nevoie. Cum oamenii cred că noi suntem plătiți ca să aruncăm astfel de mesaje în spațiu public, mă bucur că pare așa, pentru că înseamnă că simțul meu civic e destul de... Bine pronunțat. Bine pronunțat, da. Iese foarte bine în evidență. Nu ne plătește nimeni, oameni buni, n-am fost plătiți de Maia Sandu, nu suntem plătiți de PAS, dar mi se pare corect, atunci când am votat, scuzați, când am votat pentru un drum european, mi se pare corect să-l susțin. Și nu mi se pare corect, mi se pare benefic pentru noi. Așa că încercați să vă informați în primul rând din surse sigure. Și băi, asta cu, că dacă tot era despre teoria conspirației, sketch-ul de anterior, băi, nu știu de ce nimeni ușor să credem în niște prostii. Băi, eu nu înțeleg, pe oficiali nu-i credem. Deci spun oficiali, ei, neamăjesc. Vine... Ce interes au ei? Da, uite, dar vine doamna Tauber, cu, pentru că așa mi s-a părut fabuloasă, când vine și spune că de graba și războaie și în Transnistria. De unde? Pe ce îi credem? Nu știu cum. Păi nu înțeleg, în aberație nimeni ușor să credem. Și aici mi s-a părut foarte ciudat. Eu aleg să cred atunci când poate fi demonstrat ușor. Aleg să cred sursele oficiale și aleg să nu cred lucruri care sunt ușor de dezmințit, cum ar fi genul ăsta de afirmații de ale doamnei Tauber. Ne vedem pe 21 mai în Piața Mare Adunării Naționale. Hai să vedem ce vedem. Știu că n-am zis nimic nou, auzim asta mereu. Gândeam și eu cu voci tare așa, pe înțelesul meu. Probabil ați auzit deja despre îndemnul Maiei Sandu de a ieși pe 21 mai în piață la Adunarea Națională. Eu m-am bucurat enorm când am văzut acest apel. Am respirat ușurat. În perioada în care domnul Șor organiza manifestații în fața Parlamentului, manifestații la care oamenii erau aduși plătiți, lucru demonstrat, eu mă întrebam de ce nu putem ieși și noi, cei cu alte viziuni. Vedeam reportaje internaționale care arătau o Moldovă needucată. Sunt sigur că nu din rea intenție. Doar că în piață erau oameni beți, oameni care călcau în picioare drapeluri și poze cu președinta țării, oameni care habar nu aveau ce fac acolo. Iar reacția mea nu a fost una de ură. Doar voiam să urlu în gura mare că ăștia nu suntem noi. Nu așa arată Moldova. Am mai spus-o. Îmi iubesc țara. Aici vreau eu să rămân. O cunosc prea bine ca să mă despart de ea. Vreau să o ajut să crească, să cresc împreună cu ea. Iar atunci când țara mea e tăvălită pe jos, eu fac tot ce pot ca să o ridic. Sper că și voi. Pe 21 mai o să ies eu în piață. Eu, acel care nu e de acord cu lozincele scandate de ceilalți. Nu vreau ca statul să-mi plătească facturile. Nu vreau, așa cum spunea o doamnă de la protest, ca femeile în țara mea să stea la castrule. Nu vreau să mă vând și pe mine și țara pentru câteva sute de lei. Eu credeam că ne-am ales drumul european atunci când am ieșit la votare într-un număr record. Nu credeam că e nevoie să mai ies în piață să-mi confirm votul. Dar aparent trebuie. În ultimul timp, propaganda ne spune cât de rău e în Uniunea Europeană. O propagandă proastă care caută destabilizare, care nu aduce niciun fel de date statistice. O propagandă care ne spune că Europa ne fură tradițiile, ne fură identitatea, ne sărăcește. În schimb, dacă deschizi orice statistică, toate vorbele și prostiile pică instant. Am vizitat țări din Uniunea Europeană și pot spune că fiecare are spirit individual și își păstrează tradițiile. Cred că nu puteți nega asta nici voi. Deci nu mai credeți în prostia că Europa vă fură hora și sarmalele, pentru că fiecare stat european e încurajat să-și păstreze și chiar să-și valorifice tradițiile. Nu mă uit departe, e suficient să mă uit la România ca să văd avantajele aderării la Uniune.
Vedeți cum a crescut economia României după aderare. Repet, pe date statistice, nu pe ce spune tanti Maria din Mahalaua de alături sau pe ce spun eu, cel care se preface că le știe pe toate. Și nu spun că vreau colaborare doar cu țările europene. Mi-ar plăcea să avem relații bune și cu Rusia. Chiar dacă propaganda proastă spune că promovăm rusofobia. Nu! Doar că în momentul de față, cât timp guvernul rus caută război, nu avem cum să împărtășim aceleași valori. Sunt sigur că într-o zi o să putem discuta civilizat și cu ei. Dragi tineri, voi sunteți cei mai conectați la informația globală prin internet. Informați-vă un pic, nu mult. Pentru a dezminți propaganda asta ieftină nu e nevoie de multă muncă. Și împărtășiți informația asta cu rudele, prietenii, colegii voștri. Iar pe 21 mai vreau să ne vedem acolo să arătăm că Moldova poate fi civilizată. Poate să-și spună părerea fără să aștepte 1000 de lei pentru asta. Și fiecare om prezent acolo contează, fiecare dintre voi, cei care își doresc un drum civilizat, trebuie să vină. Trebuie să arătăm cât suntem. Acum, oricât de mult ar crede unii că sunt plătit pentru astfel de mesaje, vreau să vă asigur că vă înșelați. Să vă spun că e posibil să-ți iubești țara fără să aștepți bani în plic. Și ca mine sunt mulți. Se numește spirit civic, el stă la baza democrației. Pentru ceilalți care au căpătat o oarecare încredere în sinceritatea mea, vă rog, nu lăsați țara pe mâna celor care nu țin la ea. Iar dacă sunteți din diasporă, poate veniți într-o scurtă vacanță. Doar zic. Ne vedem pe 21 mai. Vă pup! Bravo! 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 Băi, Cătălin! O mână caldă! Parodia muzicală de săptămâna asta, dați să vă spun ceva despre ea, că am mers să o înregistrez. Asta e aia care era bom. Nu, aceea a fost de acum. Aceea a fost? Nici nu știu că a fost. Nu m-am uitat la ultima ediție, îmi pare că a fost. Am fost să înregistrez parodia muzicală și era, e despre BAC, examenul de bacalaureat. Și eu am scris textul, am scris din amintirile mele, despre emoțiile mele, cum îl trăiam eu la înaintea BAC-ului. Și pe urmă m-am gândit, zic, băi, dar să mai dă bacul? Este bacul? Adică pe bune m-am întrebat chestia asta pentru că nu văd în spațiu public să fac o leacă de tineri care stea, mă, că noi ne speriem, că nu vine bacul, apoi noi eram o leacă speriați, de-a mai. Și m-am interesat așa un pic și o să da, totuși bacul este, zic, Ana, bine, atunci. Și parodia, bine, și parodia muzicală e validă. Acum eu nu știu dacă emoțiile și sentimentele mele sunt la fel cu, coincid cu cele ale tinerilor din ziua de astăzi, cu toate că sper că sunt. Dar da, bacul, un examen de capacitate important, din păcate sau din fericire, pentru că nu știm dacă această evaluare e cea mai bună formulă de a evalua niște potențiali oameni maturi, dar deocamdată ceva mai bun nu avem în sistemul nostru educațional. Sperăm ca într-o zi să evoluăm și din punctul ăsta de vedere. Dar bacul rămâne așa în sufletul nostru acolo. Voi, cum la bac, a fost bine? Super. În ce an ai dat bacul? În 2004. 2004? Da, și am avut note foarte bune, n-am copiat. Bravo. Atunci era apărut abia sistemul ăsta de la radio, îți spune de la care colț, stai, plic. Și tu n-ai făcut asta. Nu, și deci le spune pe toate? Venea bacalaureat într-un plic și la radio se spunea în direct de la ce colț trebuie dat ca să fie validat. Nu s-a copiat până asta, nu erau telefoane mobile, cărți. Tu, Iulian, la tine cum? S-a mai copiat? Nu. Nu, pentru că era la periferie. Da, da, tu ești, îmi pare că anul ăla cu camere, da? Camere de la vedere. Aha, da. Tu ești primul an. Primul an, care, da, corect. Și noi suntem al doilea. Da. Deci eu sunt mai mic decât tine. Hai să ascultăm parodia muzicală. Ce? Nu, am vrut să spun că era destul de stresant atunci când știi când apăruse. Da, corect. Și copiii erau a camere. Ți-mi minte. Hai să ascultăm și mai discutăm despre asta. Hai! Și fără bac. Și o să vorbească tot satul cum să ai patru la bac. Hai băieți să dăm bacul, să luăm măcar un cinci.
și apoi să-l dăm dracu. Oricum fugim de aici, fugim peste hotare. În lume să mă pierd, dar aș vrea să dau bacul, dar parcă nu prea cred. Nu-s gata nici la română, nici chimia nu o știu. Matematica-i mai bine, cred că pe un 3 o scriu. Nici engleza nu-mi place, știu numai fain și ok. Și amustau ca pe ace, că și-asta o știu pe 3. Vă spun că stau ca pe ace, că toate le știu pe 3. Hai băieți să dăm bacul, să luăm măcar un 5, și apoi să-l dăm dracu. Oricum fugim de aici, fugim peste hotare. În lume să mă pierd, dar aș vrea să dau bacul, dar parcă nu prea cred. Dragi tineri, vă încurajăm să învățați pentru BAC. Și repet, poate într-o zi o să fie un alt fel de examen de capacitate. Dar deocamdată, da, s-a dus și BAC-ul și nici nu ne mai aducem aminte de el foarte mult în viața de zi cu zi. Hai să vedem și bloopers-ul de săptămâna asta, pentru că s-a mai râs la filmări, pentru că nu știu de ce nu sunteți concentrați la filmări. Ultimul film. Și am înțeles, direcția Jurnal TV a venit la noi și mi-a spus că, băieți, dacă actorii nu sunt serioși la filmări, îi mai tăiem din buget. Dar tu să vezi că în bloopers-uri eu sunt cel mai puțin. Eu sunt, nu fac treaba mai bine așa. Radu, pune mai mult. Bogdan, te rog. Eu nu râd atâta. Mai arunc bucăți cu Cristina Paton. Hai să vedem, hai să vedem bloopers. Hai. Hai mai la bloopers, măi. Scena 1, dubla 1. Dacă crezi în Dumnezeu, crezi în Dumnezeu. Dacă vrei să crezi. Eu gen 1-2, 1-2, 1-2, cum niște la noi. 1-2, 1-2. 6. Dar nu e adevărat că pământul a apărut. Cum îți permit, dacă oricine poate să cumpere un bilet și să fac un trip în jurul lui. Cum e acolo? Asta era ideea. Cum e acolo? Și mai departe? De pe internet. Băi, dar uite, eu când fac așa, tu auzi tare? Eu le chem considerați că e de vot. Asta e vorbit, vorbit, înțelegi? Tu acum... Dar tu nu vorbești clar, hai. Dar proiectul 02, în domnul executiv general, acest lucru e... Vă rămânăm medalia cunoscut. Cristina și
Cristi, mi-ai uitat în camera, ai ochit camera și ai împușcat. Eu vă arăta cerșei. Când ți-ai cumpărat? Ți-ai cumpărat noi? Mai de mult. Sau e cadou? Nu. Nu? Păcat, ai fi putut spus da. Cine știe, mai creai un pic de suspans. Știți cine e producătorul acestei emisiuni? Ia, spune. Vă dau 4 variante de răspuns. Vă dau așa. Renato Usat. Radu Șarbei. Eugen. Un băiat. Eugen Nicov. Și Nicu Calmuș. Cine credeți? Radu. Radule, vin aici că te-ai ghicit! Cine-i Maia Sandu? Maia Sandu nu, când îi plătește și pe urmă avem probleme. Cristina, Iulian, vă mulțumim frumos că ați venit astăzi alături de noi. Sperăm că la ultima ediție să fim mai mulți. Acum, drept. Da, mă, și iar lui Iulian îi apar niște plecări prin Dubaiuri. Nu, asta e Eugen cu Dubai. Nici nu știi. Rețeaua Centrelor de Tineret, vă mulțumim foarte mult că sunteți alături de noi. Noi încercăm să inspirăm tinerii. Tinerii încearcă să mai inspire de la noi și ne bucurăm când pe stradă ne recunosc cei de vârstă fragilă. E corect asta? Fragedă. Fragedă? Da. Fragedă, fragile exact. Care se da, rupe corect, ușor. Corect. Fragedă. Ne bucurăm și asta se datorează inclusiv rețelii centrelor de tineret. Vă mulțumim tare mult pentru asta. Și când ne pornim acum și mai avem niște filmări, Iulian, noi ne ducem pe acasă. Da? Dar pe cât e ora? Uite la ceas, sincronizăm ceasul și am plecat. Pentru asta țineți că o să aveți nevoie. Chiar așteptam. Cristina, ți-i dau de asta care îmi place mie. Radu, tu cu coffee. Robust, vă mulțumim foarte mult că sunteți partenerii noștri din sezonul ăsta. Vă pupăm și vă aplaudăm. Mulțumim frumos. Nu puteți aplauda, dați înapoi, dar dăm un pic. Azi că eu beau. Hai să mai aplaudăm o dată, că este și-a fost aplaud. E bun. Aici emisiunea e a sfârșit, ediția cu numărul 11, domnul Șarbei, domnul producător, în sens că... Încă o ediție, sperăm la fel de bună. Bună a fost asta, da? Personajul Nicu Calmuș. Dar are potențial mai bun, adică putem crește și urmează episoade peste episoade. Dar stai, Ilea, că dacă nu, ce se întâmplă? Mai avem un sezon după asta, tu? Cine știe? După vară. Eu aceste informații nu le știam. Pa, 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 pa! Robust. Energizant 100% natural.